Ba chiar puntea față are atât de multă aderență încât poți să faci spatele să iasă de pe trasa ideală. Dacă ar fi toate mașinile manuale așa, probabil ar merita toate să fie salvate. Motorul se simte ca un big turbo motor. Intră turbina. Mă simt foarte stresat. O mașină care s-a maturizat din punctul meu de vedere. Parcagiul de acolo ne spune: domnule, trebuia să puneți aici o cutie, o pușculiță pentru toți oamenii care au trecut pe lângă mașină și au făcut poze. Făceați bani și vă plăteați nota de la restaurant. Da, rezervorul acestei mașini, din punctul meu de vedere, este absurd de mic. Nu este o mașină de nișă, este o mașină de ultra nișă. Cine își va cumpăra acest Honda Civic Type R, sunt absolut convins că va fi foarte mulțumit de alegerea făcută. M-am gândit foarte mult cum să fac astfel încât să vă transmit cât mai autentic ce trăiești atunci când ești la bordul mașinii de astăzi. Cum aș putea eu să vă transmit cât mai bine emoția pe care o trăiește un om la bordul noului Honda Civic Type R. Și mi-a venit o idee fix când am ajuns aici pe Transbucegi, pentru că mă uitam la pasagera mea de astăzi. Ea este Mădălina, ea este prietena mea și astăzi îi vom folosi fața pe post de senzațiometru. Adică, eu voi merge cu mașina asta așa cum trebuie mers, iar ea va reacționa la cum merge această Honda Civic Type R. Ce trebuie să știți este că nu am ales-o pe Mădălina întâmplător, pentru că Mădălina este pur și simplu un om normal. Mădălina nu este un pasionat, nu este o persoană care să stea toată ziua sub capotă să trebăluiască la mașini, este un om absolut normal. Și pentru oamenii absolut normali, mașina asta poate că nu are sens. Ei, dar poate că senzațiile pe care le trăiesc oamenii la bordul acestei mașini fac lucrurile să aibă sens. Hai să vedem ce spune Mădălina pe drumul ăsta. Am închis geamul, da. Autobuz. Autobuz, e ok. Mergem pe lângă. Ce, da? Da. Hai de cap. Mi-au căzut ochelarii! Gabriel! Ferească-mă, Sfântul Dumnezeu, mașină, puiule! Nu mai vin în viața mea la munte! Gata, gata. S-a terminat super speciala. Eu mi-ar de față. Gata? Ești ok? Da? N-ai vomitat? N-am
bine. Dar nici nu mai avem. Cam asta a fost, oameni buni. Ăsta a fost un intro cu Honda Civic Type R. Și acum haideți să vorbim pe îndelete despre ce poate să facă mașina asta și cum se simte. Așadar, avem un nou Honda Civic Type R. Mașină lansată în urmă cu aproape 2 ani și mașină care întotdeauna a purtat cu ea un anumit renume. Numele ăsta Type R întotdeauna a inspirat respect, pentru că au fost mașini create pentru entuziaști. Iar modelul nou nu face niciun fel de notă discordantă. Dacă e să vorbim de schimbările față de predecesorul său, păi bineînțeles vorbim de toată caroseria, tot designul, vorbim de platformă, este un pic diferită, dar s-au păstrat câteva lucruri esențiale, cum ar fi motorul și cutia de viteze. Motorul a fost subtil retunat, puțin modificat astfel încât să facă acum mai multă putere. Acum face 329 de cai putere și 420 de Nm cuplu. Deci aproape 10 căluți în plus, care au fost obținuți prin intermediul unor optimizări făcute în primul rând pe turbo. Dacă vreți să aflați toate detaliile, câți milimetri are fiecare pală de la turbo și ce dimensiune are și ce presiune și așa mai departe, mergeți pe clipul lui Vlad, a explicat el acolo tot ce trebuie să știți. Eu aici o să mă concentrez pe senzația pe care ți-o oferă mașina asta. De asta și clipul începe diferit decât de obicei. Știți că de obicei vă vorbesc de exterior, de interior, de practicalitate și așa mai departe. Astăzi am pornit direct la drum, pentru că despre asta este Honda Civic Type R. Și pot să vă spun de pe acum că este absolut genială. Este o mașină cu tracțiune față și totuși nu ți-ai dat seama în foarte multe situații. Ai putea crede că e aproape propulsie, tracțiune spate. Asta pentru că inginerii Honda întotdeauna au avut o grijă specială pe Type R să facă puntea față cât mai aderentă și geometria ei să o facă de așa natură încât să nu ai acel fenomen care se numește torque steer. Atunci când ai peste 300 de cai pe puntea față, acest fenomen este aproape inevitabil. Este fenomenul la care se resimte atunci când accelerezi puternic de pe loc și volanul face stânga-dreapta. Pentru că distribuția puterii între cele două roți nu este neapărat egală, pentru că distanța fizică între capul de planetară și cutia de viteze este diferită. Ei bine, pe Honda Civic Type R întotdeauna am avut prioritar acest fenomen sau reducerea acestui fenomen. Și cei de la Honda spun că aici nu ai torque steer. Și o să testăm imediat și chestia asta. Bun. Avem o porțiune de drum drept. Și voi accelera de la 0 la 100 de km/h să vedem dacă avem torque steer. Am avut un pic de torque steer, când am plecat de pe loc mașina a tras un pic stânga. Dar, având în vedere câtă putere are mașina, nu mi se pare un rezultat rău deloc. Pentru că în exploatarea ei am observat că poți să accelerezi cât de tare vrei tu și de foarte puține ori ți se va zbate volanul în mâini. Mai mult decât atât, avem și un diferențial cu alunecare limitată pe puntea față, care te ajută în viraje să pui puterea jos foarte bine. Cred că cel mai impresionant lucru la mașina asta este aderența laterală și aderența la ieșirea din viraje, precum și faptul că nu subvirează. Eu chiar am împins-o la limită cât am putut eu, nu sunt neapărat cel mai capabil pilot, să spunem, și nu am simțit subvirare. De fiecare dată când am vrut ca mașina asta să vireze mai mult sau mai puțin în funcție de nevoile mele, s-a conformat instantaneu. Nu am simțit subvirare, ceea ce este un fenomen foarte rar. Mai mult decât atât, dacă vorbeam de aderența laterală, în viraje, mașina asta zici că este un tigru speriat care se ține cu ghearele de asfalt. Este absolut fenomenal cum se simte mașina în viraje. Ba chiar puntea față are atât de multă aderență încât poți să faci spatele să iasă de pe trasa ideală. Sunt cu talpa la fund aici și mașina n-a subvirat. Iarăși, talpă fund, mașina n-a subvirat. Mai mult, ai impresia că te trage cât mai spre interiorul virajului pentru a te duce pe trasa ideală. Este fenomenal cât de bine este setată mașina asta. Suspensia iarăși își face treaba foarte bine.
dar personal o prefer în modul confort decât în modul Plus R, în care suntem acum, pentru că în modul Plus R amortizoarele devin atât de rigide încât dacă nu ai un asfalt perfect liniar, fără denivelări, te bâție destul de mult și poți să riști să-ți pierzi echilibru și să dezechilibrezi mașina pe anumite zone, da? Și astfel încât să ajungi la situații riscante. Dar per total, aderența mașinii acestea este absolut impresionantă. Iar viraj, talpă blană, foarte, foarte puțin am simțit-o că a ieșit de pe trasa ideală spre exterior. Am simțit-o, cum să vă spun, dacă trasa ideală ar fi fost 100 de mililitri, să spunem, cantitatea ideală, am simțit 101 ml. Deci foarte, foarte subtil m-a scos de pe trasa ideală. În schimb, am observat niște chestii foarte interesante când mergi cu mașina asta normal, să spunem, pe drumuri publice. Am observat faptul că face tramlining destul de mult. Tramlining este fenomenul ăla în care tu ții de volan drept și mașina pleacă cu totul stânga-dreapta după unduiri ale asfaltului. Un fenomen pe care l-am văzut foarte des pe modelele BMW, dar foarte rar pe modelele cu tracțiune în față. Probabil se datorează și faptului că mașina este foarte rigidă, platforma per total este mai rigidă decât cea dinainte și așa a fost setată, astfel încât să-ți permită să ai control maxim pe viraje și sub forțe uriașe. Îmi place foarte mult acest ceas care îți arată toți indicatorii de care ai avea nevoie. Mi-ar fi plăcut să am și un indicator pentru temperatură și presiune în pneuri, pentru că acestea sunt vitale pentru performanța lui Civic Type R. Am observat asta iarăși, rulând foarte mult cu mașina, am avut un timp destul de îndelungat la dispoziție și am observat că atunci când anvelopele sunt reci, ai parte și de torque steer și de mult mai multă rupere a aderenței pe puntea față. Altfel, dacă încălzești bine anvelopele, nu simți niciun fel de problemă pe partea asta. Și trebuie să laugi și cutia de viteze, dar în principal timoneria. Mi se pare excelentă. Dacă ar fi toate mașinile manuale așa, probabil ar merita toate să fie salvate. Altfel, mă rog, știți foarte bine părerea mea, nu toate cutiile de viteze manuale ar trebui salvate și nu toate mașinile manuale ar trebui salvate. Timoneria este foarte precisă, cursa între trepte este foarte scurtă și acest schimbător cu această bilă de metal în partea superioară se simte foarte bine. Dacă ar fi să am o critică, este faptul că bila asta este un pic mică pentru mine. Mi-ar fi plăcut ca schimbătorul să stea un pic mai sus și mi-ar fi plăcut să fie un pic mai proeminent, pentru că mă simt de parcă îl prind așa cu grijă, îl prind cu degetele, nu îl prind cu toată mâna. Bine, n-am nici cea mai mică mână și știu că nu pot să nimerești mărimea perfectă. Din fericire, acest knob, acest bulb poate fi schimbat cu unul pe preferința ta, cum am și eu pe mașina mea, unul mai proeminent, o bilă mai mare. Încă o chestie care îmi place foarte mult este caracterul dual al mașinii. Acum am trecut mașina în modul confort din modul Plus R și are un comportament complet diferit. Înainte să trecem la chestia asta, hai să vorbim puțin despre motor, pentru că n-am vorbit foarte mult despre el. V-am spus doar că a fost modificat față de generația trecută și are un pic mai multă putere. Dar cum se simte în exploatare? Motorul se simte ca un big turbo motor, adică livrarea puterii nu se face în mod necesar liniar. De altfel, asta e un fel de caracteristică a modelelor Honda de-a lungul timpului. Știți vorba aia celebră, VTEC kicked in eu? Se referea la pragul de la care sistemul VTEC începea să intre cu adevărat în funcțiune și simțeai o explozie de putere în exploatarea mașinii. Cam așa se simte și acest motor, pentru că are o turbină cu geometrie fixă. Asta înseamnă că livrarea puterii nu o să fie neapărat liniară, cum este la o turbină cu geometrie variabilă, care îți livrează puterea mult mai fluid, mult mai predictibil. Aici, motorul, practic, sub 3000 de ture este foarte, foarte docil. Nici nu te-ai gândit că are 330 de cai aproape. Poți să mergi foarte lejer cu acest motor sub 3000 de ture, exact cum ai merge cu orice altă mașină. Dar de la 3000 de ture în sus lucrurile se schimbă, pentru că acolo intră turbina, cum zic cunoscătorii. Nu, turbina funcționează întotdeauna, știți foarte bine cum funcționează o turbină, numai că de acolo în sus începe să aibă presiunea care să producă tot cuplul și ulterior și toată puterea. Și diferența este observabilă și este aproape bruscă. Deci treci în nivelul de putere maxim aproape brusc. Dar
deși se simte un pic vlăguit sub 3000 de ture motorul, de la 3000 la 7000 de ture unde ai linia roșie, trage în continuu. Ceea ce este foarte impresionant. Motorul chiar trage de la 3000 la 7000 de ture fără oprire. Acum avem niște văcuțe în față, trebuie să le lăsăm să treacă. Ultima oară când am fost aici și am dat de văcuțe, am avut un eveniment nefericit. Una dintre ele s-a gândit să sară pe GLS-ul cu care eram. Am avut noroc că n-am avut daune, dar sunt un pic imprevizibile și nu vreau să le grăbesc prea tare. Mă simt foarte stresat. Și o să vreau să vă arăt exact ce vreau să spun cu acest comportament al motorului de Big Turbo. Este foarte similar cu ce am și eu pe mașină, că și la mine se simte foarte similar. Motor mic cu turbo mare. Bine, aici nu avem un turbo foarte mare, da? Deci suntem într-a treia, avem 2000 de ture și accelerez blană. Nimic, aici a început. Da? Cam asta e ceea ce vă spun. Eu am încercat și modul sport și modul plus air și confort. Nu sunt diferențe foarte mari în comportamentul motorului. Acum, partea bună la chestia asta este că dacă vei dori să folosești mașina asta prin oraș, pe drumuri fără să mergi tare și așa mai departe, poți să o folosești foarte lejer, pentru că o vei ține sub 3000 de ture, ai schimbat, se comportă ca o mașină normală, niciun fel de problemă. Partea interesantă este că dacă vrei să mergi tare, oricum vei fi aproape de 7000 de ture tot timpul, oricum vei fi în zona aceea optimă de cuplu și de putere, dar oricum vei fi peste 3000 de ture și atunci te vei distra foarte bine. Deci nu te deranjează foarte tare, dar am vrut doar să vă descriu cum se simte acest Big Turbo. Încă un punct de referință este ambreiajul, care are foarte mult feedback și cuplează destul de jos, da? Deci imediat ce ai ridicat piciorul a început să plece mașina și asta face mașina să se simtă foarte vioaie. Timoneria, cutia de viteze are și funcție de rev matching automată, da? Deci nu mai trebuie să o faci tu. Mie mi-a fost un pic de greu să mă adaptez, pentru că în continuare făceam din reflex rev matching. Mi-a luat un pic să mă adaptez. Poți să dezactivezi funcția asta, dar dacă o dezactivezi, trebuie să dezactivezi și ESP-ul. Și atunci trebuie să fii chiar șofer foarte bun ca să te descurci cu mașina. Revenind puțin la motor, cred că ceea ce nu-mi place la el este faptul că nu are un sunet mai interesant, nu e mai vibrant, să te facă să simți un pic vibrația lui mai bine. Sper că mă înțelegeți. Adică e un 2 litri 4 cilindri, știu, nu se pot cere foarte multe de la aceste motoare, dar parcă altele au mai multă personalitate, se aud mai plăcut. Ai pops and bangs, ok, nu sunt cel mai mare fan pops and bangs artificial, dar sunt unele motoare care le au destul de natural, sunt destul de naturale aceste efecte pe ele și mi-ar fi plăcut ca și Type R să aibă asta. Singurul lucru pe care îl apreciez la sunetul motorului este sunetul de inducție pe care l-ai în cabină atunci când accelerezi tare. Se aude un șuierat așa foarte impresionant. Iar dacă treci mașina în modul plus air, ai un pic de sunet pompat în cabină. Iarăși, cu Active Sound Design sau sunetul ăsta artificial pompat în cabină, nu am în mod normal o problemă foarte mare atunci când e făcut cum trebuie, dar aici parcă se simte un pic prea artificial. Și ce am mai observat este că undeva la 4-5 mii de ture se simte o vibrație de sub bord, pe care mi-aduc aminte că o auzeam și la vechiul Type R. Dar per total sunt puține lucruri de criticat. Vă spuneam de frâne, mi se par excepționale, mașina nici nu e foarte grea și fac față cu brio și pedala este foarte bine dozată. Și nu în ultimul rând trebuie să vorbim de servodirecție, care nu are foarte mult feedback. E bine dozată ca efort, da? Deci nu e o servodirecție foarte ușoară, dar nici prea grea. Inclusiv în modul plus R nu se simte foarte grea, dar nu pot să spun că ai foarte mult feedback în ea. Ba chiar aici aș spune că un pic de torque steer te ajută, pentru că îți cam comunică ce face puntea în față. Așa, când mergi tare cu ea, trebuie să faci destul de des, destul de multe ajustări micuțe ca să-ți dai seama cam ce se întâmplă cu roțile. Dar servodirecția este directă, nu ai un punct mort foarte mare pe mijloc, cum se întâmplă la foarte multe modele și per total nu poți să te aștepți la mai mult în condițiile în care cam toți producătorii au trecut pe sisteme asistate electrice, așa că feedback-ul a dispărut. Feedback-ul cu care eram obișnuiți de la sistemele hidraulice, de cele fără servo nici nu mai vorbesc. Deci per total o mașină pentru entuziaști.
O mașină care s-a maturizat din punctul meu de vedere, o mașină care a ajuns într-un alt spectru. Asta se vede și din dimensiuni, pentru că dacă ne uităm la rivalii ei, vorbim de mașini precum Golf R, vorbim de Cupra Leon, vorbim de Ford Focus, dar să știți că mulți dintre ei au dispărut de pe piață. Cel mai mare rival al acestei mașini, din punctul meu de vedere, era și a fost întotdeauna Renault Megane RS, cu care se bătea tot timpul pe Nürburgring. Acolo intra și Cupra și Golful la un moment dat, intrau și ele, dar nu prea mai este cazul, pentru că Megane RS a dispărut, Focusul, care era iar un rival foarte important, în versiune RS nu mai este disponibil, este disponibil doar în versiune ST Edition în momentul de față, deși motorul e același, dar a fost detunat, nu mai are peste 300 de cai, are acum 280 de cai. Deci nișa moare, dar în continuare există destul de mulți rivali. Și spuneam de dimensiunea mașinii. Dacă e să o comparăm cu Golful, are 30 cm în plus, are 10 cm în plus în lățime, da? 30 cm în lungime. Este o mașină mult mai mare, este mult mai practică, ai mai mult loc în ea, în spate, ai un portbagaj de 420 de litri, sigur. Dar e o mașină mai mare și ajunge, dacă te uiți pe foaie la specificații, ajunge să se compare în dimensiuni cu BMW M3. Cam atât de mult a crescut Honda Civic Type R la generația curentă și Honda Civic în general. Și vă spuneam în review cu Civicul normal că a fost făcut intenționat creșterea asta, pentru că nu avem acord și mașina asta ar trebui să acopere ambele segmente. Dar este asta o mașină pe care poți să o folosești zilnic? Ei, pentru asta trebuie să mergem și pe alte tipuri de drumuri, dar mai întâi o să ne oprim. O să vorbim puțin de design exterior, cum recunoști un Type R dacă ai nevoie de ghid de genul acesta. Părerea mea este că dacă ai nevoie de un video ca acesta, să-ți dai seama că un Honda Civic este Type R sau nu, probabil ar trebui să mergi la un oftalmolog, pentru că diferențele sunt absolutamente uriașe între un Honda Civic hibrid și acesta. Poate că vei vedea două lucruri similare și acestea sunt portierele față. Sunt singurele lucruri care au fost păstrate pe Type R. În rest, toate elementele caroseriei sunt diferite. Și aici mai avem un element similar, numărul de matriculare. O ironie fină a celor de la Honda România, i-au pus Hybrid Electric Vehicle acestei mașini. Și dacă nu era de ajuns tot acest aspect flamboyant al acestei mașini, care din punctul meu de vedere acum arată impecabil, arată foarte, foarte bine, dacă nu era de ajuns și faptul că este colantată cu aceste elemente de safety car, atrag foarte mult atenția pe oriunde mergi, pentru că mașina este folosită în campionatul român de anduranță, Romanian Endurance Series, ca safety car. Deci a văzut foarte multă acțiune pe circuit și există și câteva urme de bună purtare în acest sens. De exemplu, aici în față nu sunt numai gâze moarte, bucata aia este o bucată de cauciuc lipită și mai sunt câteva și în zona din spate. Da? Dar dacă e să vorbim de design, mașina arată foarte bine acum. Mie toate celelalte Honda Civic dinainte mi se păreau un pic prea mult, arătau prea mult a desen animat. Ei, aici vorbim de mașini foarte, foarte mișto și Honda a reglat niște lucruri care erau criticate la vechiul model. De exemplu, aici nu avem nimic fals, da? Toate grilele deschise sunt utile, sunt utilizabile, nu mai e nimic fals aici. Până și chestia asta de aici, din capotă, deschiderea creează apăsare pe puntea față și ajută la răcirea aerului de sub compartimentului motor. Da? Deci totul este funcțional, nu mai avem grile false cum aveam înainte sau fibre de carbon falsă. Avem o bară foarte agresivă în partea din față, aripi extrem de lărgite pe față și pe spate, jante pe 19, o schimbare față de generația trecută care avea jante pe 20, o schimbare bună din punctul meu de vedere, pentru că mașina e foarte confortabilă, inclusiv în oraș poți să o folosești foarte, foarte ușor. Frâne uriașe, Brembo, față, spate, bineînțeles, nimic surprinzător aici, era de înțeles că vor fi frâne de înaltă performanță. Avem acest prag destul de larg, geamuri fumurii, na, bineînțeles. Și o chestie interesantă, mașina vine în standard cu anvelope Michelin Pilot Sport 4S, da? 265/30 ZR19. Anvelope foarte apreciate pentru performanța lor. Între timp a apărut 5-ul, Michelin Pilot Sport 5. Vom vedea cum se descurcă acele anvelope când le vom testa. Ei, și în zona din spate avem câteva modificări. Avem acest eleron uriaș pe care, dacă îl vezi pe o mașină
Cel mai probabil este un Type R, nu-mi închipui că vreun posesor de Civic hibrid o să-și pună o astfel de aripă pe spate. Ce îmi place foarte mult este că nu îți blochează vederea spre spate. Da? Dacă vedeți, vine foarte aproape de linia acoperișului și oglinda retrovizoare nu este blocată deloc de el, cel puțin atunci când reglezi în poziția mea confortabilă. Asta este foarte tare. Avem acest difuzor uriaș în partea de jos și cele 3 țevi de evacuare. Da, și înainte aveam 3 țevi de evacuare, numai că erau configurații diferite, erau 2 țevi mari și una mică la mijloc, aici este invers. Din păcate, vă spuneam, sunetul motorului nu este chiar ceea ce te-ai aștepta și portbagajul are 420 de litri, este foarte mare, e o mașină super practică, este la fel ca pe Civicul hibrid și poți să-ți faci treaba cu ea foarte ușor. Și încă un detaliu interesant este faptul că toate Type R au siglele, toate siglele roșii, da? Cu fundal roșu față de un Civic normal. Hai să mergem puțin și la interior. Nu o să mai urc în spate pentru că nu s-a schimbat mai nimic, dar o să vă arăt cam cum stăm cu spațiul. Aici avem un pasager de aproape 1,80 care puteți să vedeți că are loc la cap, la picioare, niciun fel de problemă, da? Deci, din punctul ăsta de vedere nu avem probleme, dar a fost eliminat al 3-lea loc aici în spate, avem doar 2 locuri și nu avem nici cotieră, ceea ce s-ar putea să nu fie pe placul tuturor. În față avem materiale de calitate bună, da, aici sunt materiale moi, aici avem iluminare ambientală cu roșu, Alcantara, bineînțeles, cam peste tot în acest interior și ajungem și la scaune, care sunt, din punctul meu de vedere, și nu spun asta foarte ușor, cele mai bune scaune scoică pe care le-am testat, cel puțin în ultima perioadă. Sunt incredibil de confortabile, au și o aptitudine foarte interesantă, nativă, aș spune eu, de a acomoda foarte multe dimensiuni. Da? Ei sunt un tip mai lat în spate și mă îmbrățișează foarte bine, dar am mers și cu oameni mai puțin lați în spate, să spun așa, care și ei s-au simțit foarte bine îmbrățișați. Sunt scaune manuale, nu mă deranjează absolut deloc. Accesul este foarte ușor în mașină și sunt îmbrăcate și ele în acest material textil roșu, arată foarte bine și bineînțeles avem inscripția Type R aici. Hai să ne urcăm în mașină. Să vorbim de alte diferențe. Vă spuneam, sigla roșie aici pe volan. Volanul este îmbrăcat în Alcantara, avem cusături contrastante roșii, avem inscripția Type R aici, bineînțeles. Și pe consola centrală schimbătorul pentru cutia manuală, ceva ce lipsește de pe modelul hibrid care este disponibil doar automat, bineînțeles. V-am spus deja de faptul că mi-ar fi plăcut să fie un pic mai înalt și un pic mai mare această bilă de aluminiu și de aici avem modurile de condus. Observați că modul Plus R, cel mai brutal, are buton separat. Și îmi place faptul că dacă apeși pe el se activează, da? Și dacă apeși din nou pe el, mașina revine în modul în care erai înainte să intri în Plus R. Încă o chestie care îmi place este că mașina memorează modul de condus în care erai ultima oară când ai condus-o și când pornești din nou mașina, va rămâne în acel mod. E o chestie foarte rară în industrie în momentul de față. Instrumentarul de bord nu este diferit decât atunci când intri în modul Plus R, pentru că are această grafică specială. Observați sus luminile de schimbare a vitezei, shift lights, da? Care se fac roșii atunci când trebuie să schimbi, sau, mă rog, se fac gradual roșii pe măsură ce te apropii de punctul de schimb. Și aici, în sistemul de infotainment, avem un meniu dedicat, Honda Log Air, pe care probabil ați văzut pe filmarea anterioară, unde ai foarte mulți parametri ai mașinii. Poți să-ți analizezi modul în care conduci, să registrezi un parcurs pe circuit, poți să vezi forțele G care acționează asupra mașinii, foarte multe chestii super interesante, poți să te cronometrezi. Nu cred că o să le folosească cineva vreodată, dar am vrut să vi le arăt pentru că sunt diferite față de ce găsești în mod normal pe un Honda Civic. Și cam atât. A few hours later. Pot să confirm că pe autostradă mașina asta este cât se poate de civilizată, e confortabil, avem asistență la rulare, da? Chiar dacă avem o cutie manuală, poți să activezi Adaptive Cruise Control, adică mașina va frâna dacă se apropie de o altă mașină pe autostradă, te păstrează pe bandă, face toate lucrurile pe care le-ai așteptat de la o mașină modernă în 2024. Ce am observat însă este faptul că e un pic gălăgioasă. Noi suntem în modul confort acum, deci teoretic nu avem sunet pompat de motor în cabină, cum se întâmplă în modul Plus R sau în modul Sport, și totuși parcă e un pic prea mult zgomot de fundal aici. Mi-ar fi plăcut să fie poate ceva mai puțin.
Iarăși, pentru că suntem pe autostradă, trebuie să fim civilizați, vom merge legal, bineînțeles, și mașina e confortabilă. Vă spuneam chestia asta, în modul confort este absolut ok să o folosești zilnic fără niciun fel de probleme. Și nici măcar consumul nu mi se pare exagerat. Până acum avem un 11 onest. Cred că se putea și mai bine. Și o să pun aici jos, o să merg mai mult pe autostradă și o să vă pun aici jos datele finale de consum pentru mașină. Dar per total, pe autostradă, super civilizată mașina. Și bineînțeles, consumul va depinde foarte mult de cât te abții, pentru că poate să meargă și foarte tare. Și nu toată lumea o să meargă cum merg eu pe autostradă de cele mai multe ori, absolut în limita legii, foarte relaxat, cu toți asistenții de conducere porniți. Da, știu că sună sacrilegiu să mergi cu mașina asta pe pilot automat, să te ține aia singură pe bandă și să păstrezi distanța față de mașina din față, dar la drumuri lungi pe autostradă nu prea ai ce să faci altceva. Adică, da, cu Type R te distrezi foarte bine, dar te vei distra foarte bine pe circuit și pe drumuri virajate, în limita legii, bineînțeles. Când mergi la un drum lung, pentru că asta e și ideea unui Type R, să fie o mașină pe care să o poți să o folosești zilnic și suspensia atât de confortabilă, scaunele astea foarte confortabile, spațiul de la interior și din portbagaj, o fac o mașină pe care o poți folosi zilnic fără niciun fel de problemă. Dar în astfel de situații o vei seda puțin. Adică vei merge mai încet, mai liniștit, da? N-are rost să o bruschezi, să faci pe eroul în astfel de situații, când tot ce trebuie să faci este să păstrezi o viteză constantă pe autostradă, da? Deci, da, confirm că pe autostradă mașina asta este super civilizată și super ok de folosit. Cam în 90% din situații. Mi-ar fi plăcut, v-am spus, să fie un pic mai silențioasă poate la interior, dar altfel astea sunt singurele critici. Aud un pic de vânt de aici, de la stâlpul A. Știți cum se aude când ai geamul puțin interdeschis? Cam așa se aude. Nu știu exact de unde vine sunetul ăsta, dar mi-ar fi plăcut să nu fie aici. În oraș lucrurile sunt un pic diferite, dar cum vă spuneam, aceasta este totuși o mașină polivalentă și din punctul meu de vedere poți să o folosești prin oraș foarte ușor. Mie unul mi se pare confortabilă, mi se pare mai confortabilă decât generația trecută și vă spuneam, și asta poate fi și din cauza că avem jantă de 19 comparativ cu 20 pe generația anterioară. Dar acum depinde și pe cine întreb. Prietena mea spune că nu e o mașină tocmai confortabilă. Dar e important să nu ai așteptări de seria 7, până la urmă vorbim de o mașină sport. Din punctul meu de vedere, pentru o mașină sport e destul de confortabilă ca să faci față gropilor din oraș, denivelărilor de toate denivelărilor de toate felurile, liniilor de tramvai și așa mai departe. Chestii pe care le întâlnești într-un oraș cum e Bucureștiul. Ce nu o să-ți placă în oraș pe mașina asta este faptul că e manuală. Da, e o manuală genială, timonerie șmecheră, tot ce trebuie, dar tot o manuală este și tot va trebui să schimbi treptele destul de des pentru că locuim cel puțin București este super aglomerat. Nu o să-ți placă faptul că diametrul de bracaj nu este chiar genial. Această geometrie genială a suspensiei punți-față, care anulează subvirarea și pune puterea jos foarte bine și anulează torque steer-ul, are și niște dezavantaje, cum ar fi diametrul de bracaj ceva mai mare. Asta înseamnă că atunci când parchezi va trebui să faci câteva manevre în plus. Nu e un capăt de țară, doar am vrut să menționez chestia asta. Sigur, un Type R nu va trece neobservat și în oraș o să observi cel mai mult chestia asta. Noi având și acest livery de safety car pe mașină, am primit foarte multe priviri, foarte multă atenție. Ba chiar am oprit la un restaurant mai devreme și când ne-am întors de la masă, parcagiul de acolo ne spune: domnule, trebuia să puneți aici o cutie, o pușculiță pentru toți oamenii care au trecut pe lângă mașină și au făcut poze. Făceați bani și vă plăteați nota de la restaurant. Da, atrage foarte multe priviri mașina și cred că ar atrage și dacă nu ar avea acest livery, v-am spus, care atrage și mai multă atenție. Oamenii sunt curioși ce e asta, au impresia probabil că e o mașină de curse. Nu e departe, dar voiam să menționez și chestia
asta. Acum, pe părțile mai puțin pozitive aș putea nota aici rezervorul. Pentru că rezervorul acestei mașini, din punctul meu de vedere, este absurd de mic. Avem 47 de litri conform specificațiilor tehnice. Eu nu am reușit la niciun plin să bag mai mult de 33-34 de litri în rezervor. Bine, știu că mai există și o rezervă, dar mi se pare mult prea mic. Pentru că e totuși o mașină care consumă. Cât? Păi, e genul de mașină care consumă cât îi dai. Va depinde foarte mult de cât de grea este talpa ta dreaptă, pentru că variază foarte mult. Eu am reușit să scot un consum de 15 în București, mergând normal, nici foarte economic, dar nici sportiv, mers echilibrat, aș spune eu, cu câteva accese de accelerații bruște și în rest mers absolut normal, pe modul confort. Pe DN mers iarăși foarte liniștit, am scos un 7, iar pe autostradă 9 la 130. Cifre bune din punctul meu de vedere pentru o mașină cu astfel de putere, dar, bineînțeles, repet, vor varia aceste cifre în funcție de cât de greu este piciorul tău drept. Dacă vrei să mergi mai tare, o să consume mai mult. Dar prin oraș, din punctul meu de vedere, chinui degeaba mașina, pentru că nu e o mașină neapărat de viteză în linie dreaptă. Aici mulți rivali sunt mai rapizi, mai ales cei cu cutii automate și cu tracțiune integrală sunt mai rapizi decât cei 5,6 secunde ai acestei mașini. Aceasta strălucește cu adevărat în viraje și în oraș nu prea poți să mergi tare în viraje, că nu ai cum să prinzi viteză și nu ai unde să prinzi viraje rapide, unde să poți să faci asta în siguranță, da? Deci nu o să poți să te bucuri de ea prin oraș, nici nu pentru asta a fost făcută, ci a fost făcută să te bucuri de ea pe drumuri virajate, cum v-am arătat eu mai devreme, sau pe circuit. Acolo va străluci cu adevărat, pentru că poți să-ți faci cu adevărat de cap. Așadar, iată-ne ajungi și la concluzia despre Honda Civic Type R. Și cred că este una destul de evidentă din punctul meu de vedere și cred că am ajuns la ea imediat după ce am condus-o, cred că primii 10-20 de kilometri. Nu mă înțelegeți greșit, este o mașină incredibil de capabilă. Este o mașină care necesită un șofer priceput la volan ca să o înțeleagă. De altfel, sunt absolut convins că foarte multă lume nu o să înțeleagă despre ce este vorba pe Honda Civic Type R. Și este păcat, pentru că este un dinozaur, este o mașină cum nu o să mai vedem prea curând. Dar din punctul meu de vedere este o mașină de ultra nișă, nu este o mașină de nișă, este o mașină de ultra nișă. Românii în general vor cât mai mult pentru cât mai puțin bani. Și deși mașina asta livrează foarte multe senzații, trebuie să vrei exact acele senzații. Trebuie să-ți dorești fix ceea ce oferă mașina asta. Așadar, din punctul meu de vedere, clientul pentru mașina asta este un om care vrea o mașină tracțiune față, vrea un hot hatch, da? Vrea o mașină manuală, cu tracțiune față, repet, manuală, tracțiune față, și cred că este și un om care vrea Honda. Și de ce spun asta? Pentru că la prețul de 58.000 de euro cât costă acest Type R, găsești foarte multe alternative pe piață care sunt mai rapide în linie dreaptă, de exemplu, au poate mai multă putere sau au un brand premium pe ele. În aceiși bani găsești Golf R, care este 4x4 automat, mai rapid în linie dreaptă. Găsești Cupra Leon cu 310 cai, care poate fi achiziționată și cu 4x4. Găsești Cupra Formentor la 57.000 de euro, VZ-ul de 310 cai, care este SUV și este mai multă mașină decât asta. Găsești alternative premium, cum ar fi BMW M135i X-Drive, modelul nou facelift, e 53.000 de euro. 300 de cai, tracțiune integrală, 4,9 secunde versus 5,6 secunde. Aici și e BMW. Știu, sună foarte snob, dar realitatea este că brandul contează pentru foarte mulți oameni. La fel cum va conta pentru clientul care își va cumpăra mașina asta, pentru că și eu va cumpăra pentru că vrea Honda. Îți găsești S3 în banii ăștia. Găsești chiar mult mai ieftin alternative foarte interesante. Dacă e să vorbim de hatch-uri, tracțiune față manuale, poți găsi Ford Focus ST Edition cu 280 de cai la 38.000 de euro.
Poți să găsești Hyundai i30N cu 275 de cai dacă ți iei manuală la 39.000 de euro. Diferență de aproape 20.000 de euro pentru vreo 40 de cai. Deci, creșterea prețului, chiar mă uitam pe clipul cu vechiul Type-R, am 2 clipuri cu vechiul Type-R, ultimul era cu o mașină de 47.000 de euro, 46. Mașina asta e cu aproape 12.000 de euro mai scumpă. Și sincer, deși îmi place mult mai mult cum arată, nu mi se pare că se conduce de 12.000 de euro mai bine decât vechiul Type-R. Așadar, mașina asta rămâne una de ultra nișă din punctul meu de vedere. Trebuie să găsească clientul perfect pentru ea. Dar cine și-o va cumpăra? Cine își va cumpăra acest Honda Civic Type-R? Sunt absolut convins că va fi foarte mulțumit de alegerea făcută. Pentru că va fi ceea ce și-a dorit din primul rând, indiferent cât costă, indiferent că putea să-și ia tracțiune spate. Apropo de chestia asta, Ford Mustang GT cu V8 de 5 litri este 60.000 de euro. Ca să înțelegeți până unde s-a dus prețul lui Civic Type-R. Trebuie puse lucrurile puțin în context. Da, personal mi-a plăcut foarte mult. Este o mașină de care sunt norocos că m-am putut atinge, pe care mă consider norocos că am putut să o experimentez și cred că este o rasă pe cale de dispariție. Asta a fost prezentarea mea. Nu uitați de like, share, subscribe, bineînțeles. Nu uitați că puteți deveni membri ai canalului pentru beneficii exclusive. Nu uitați că puteți să vă cumpărați șapcă cu și despre mașini dacă vreți. Găsiți linkul în descriere către grupul nostru de WhatsApp unde puteți intra și îmi spuneți vreau șapcă și se rezolvă. Și bineînțeles, până data viitoare, nu uitați să vă hrăniți pasiunile. Ceau!